Salutare, dragilor! Salutare, salutare de aici, de pe cheile Tuneriului, din județul Cluj. Noi suntem dubițarii motocicliști de la Lucifer, videographer Robert Și Iasmina. și bine v-a regăsit într-un nou episod. Vă spuneam în clipul anterior, cel cu montarea încărcătorului pe alternatorul mașinii, că o să facem cât de curând o ieșire. Astăzi este 28 decembrie și am plecat de acasă câteva zile cât să ne recreăm un pic mintea. Eu am foarte mult de editat perioada asta și am nevoie de 3, 4, 5, 6 zile de ieșit în natură. Vrem să scăpăm și de aglomerația din oraș, noi fiind din Arad. E un orășel, să zicem, mare, noi spunem că e un sat mai mare, dar e totuși un oraș. Azi dimineața am plecat de la ora 10 aproximativ din Arad, pe o ceață din aia așa, o vreme mohărâtă, minus 1 grad a fost când am plecat. Am venit pe o atmosferă interesantă, putem spune. Și ne-am oprit și în localitatea Brad să mâncăm o felie de pizza, ne-am luat niște cornulețe cu gem și covrigei. Vai, ce bun a fost, am mâncat rapid în mașină până a fost proaspăt. Baza tare a fost că în 2 ore jumate am trecut prin 4 județe. Am venit din Arad, Hunedoara, Alba, Cluj. Am trecut și pasul Bucești-Vulcan. Buceș, cum sună. E o zonă foarte faină. Eu de acolo am amintiri și plăcute și mai puțin plăcute. Acum vreo 14-15 ani am încercat să urcăm spre acele pietre care se văd așa de la drum, că nu sunt pietre, dita mai muntele, și era un drum pietrit și am reușit să îmi sar o piatră de la roata din față și am spart atunci filtrul de ulei de la Transalpul de 600. A trebuit să las acolo la o doamnă în garaj, am venit la Arad, am dus înapoi cu mașina după cu filtrul de ulei, cu ulei, cu tot, că n-am găsit pe vremea niciunde în zonele alea să găsești filtrul de ulei. Da, am amintit fainul. Da, dragilor, pe Valea Arieșului, Ciua de jos, cumva, în zonele astea încă linia de înaltă tensiune, aproape înaltă tensiune, dar toate cablurile încă pe stâlpi din ăștia de lemn. Rar mai vezi așa ceva. De obicei deja cam toți sunt locuiți cu cei de beton sau metalici. Și am ajuns și la cheile Turzii. Am ajuns și la cheile Turzii, unde am vrut să Ce fain. Da, am ieșit la plimbare, n-am și unde am vrut și să campăm, dar din păcate nu s-a nimerit. Nu cred că se mai poate, că e totul privat pe acolo. Am încercat să găsim un loc ca și ăsta, dar nu am găsit nimic. Am dat câteva cadre cu drona. Am stat un pic pe acolo, au bătut un vânt, așa numai cât îți înghiți mâna, știți, vântul ăla așa, care te taie. Și după ce am luat cadrele cu drona, ne-am urcat din nou în dubiță. Și am ajuns aici. Exact. A căutat Iasmina pe Camping for Night. Da, cheile Tuneriului sau așa ceva. Ceva de genul.
După cum vedeți, e foarte faină zona, avem aici o apă lângă noi. Da, e frumos. Cred că pe undeva pe alt drum, nu de aici din vale, din altă zonă, cred că se poate urca undeva și sus pe deal. Am văzut poze cu jeepuri, nu știu dacă e accesibil și alte panoramă de mașini, dar noi ne mulțumim că deja e ora 5, imediat 4:30, mai exact acum. Ne punem să facem ceva de mâncare și ne-a ajuns pe astăzi că am făcut vreo 5 ore până aici, 290 de kilometri. Dragilor, mai avem o veste să vă dăm. A fost moșul la noi. Hai, zile tu, că e meritul tău. Am câștigat o săptămână în Tirol, la campingul Alpen Camping Mark. Da, la campingul nostru preferat din zona de lângă Austriei. Innsbruck. La 12 km sau ceva de genul de Innsbruck, e campingul pentru 2 persoane și ziceau cu 2 copii, parcă. Da, nu avem. Așa că o să mergem numai noi. Da. Și avem de ales oricând în perioada anului, de la mijlocul lui aprilie până, cred că, final de septembrie sau ceva de genul. Da. Și vedem. S-ar putea să începem sezonul viitor cu treaba aia. Dar, momentan, ne bucurăm de moment. Ne-am băgat în mașină că afară e foarte frig și am constatat un lucru, că nu avem internet aici. Da. Cel puțin nu în mașină. Da, Afară e așa, o linie jumate, 2, cât să verifici o postare. Și vedem, poate ne mai mutăm cu mașina un pic mai la intrare, mai era un loc. Poate contează dacă ne mutăm un pic. Dar până atunci facem de mâncare. Imediat bag în funcțiune toasterul, dacă l-am scos să-l pun aici, l-am încălzit un pic. Momentan folosesc țeava asta scurtă de încălzire să-mi vină toată căldura aici, iar seara îl cuplez ăstălalt, e de hotă, și atunci mare parte din căldură mi-o dă afară în cabină, dar îmi rămâne și aici pentru că am perforat, am făcut vreo 5 găuri. Eu chiar azi noapte am dormit în dub afară, a fost -4 la Arad și am zis să fac o probă că sistemul ăsta de încălzire cu tubul încă nu l-am folosit. Varianta asta altă, când rămâne tubul ăsta scurt negru aici, se face prea cald. Dar așa am avut 14 grade constant, ceea ce e perfect să dormi. Dacă e prea frig, conectăm tubul scurt, să face o căldură de numai, după care conectăm înapoi tubul argintiu și gata. Am băgat sandwich toasterul în funcțiune, avem un consum de 690 de W. Asta e cu tot. Toaster, un încălzitor care consumă vreo 5-7 W, ceva de genul. Luminile încă vreo 7-8 W, banda de LED-uri. Am uitat să vă zic, bandă de LED-uri am de când nu ne-am mai văzut. Și am reușit să capitonez aici partea asta din față. Am luat un ventilator din ăsta mic, ce merge și pe baterii și are prindere din asta, poți să pui pe orice suport, pe masă sau așa. Deci da, au fost câteva mici modificări de când nu ne-am mai văzut. Da, suntem foarte mulțumiți, tata ne place. Ta-da! Prima tură încinsă. Da, arde. Să avem poftă bună, că de azi dimineață mare lucru n-am mâncat, numai ce v-am zis că am oprit pentru o felie de pizza, am împărțit-o în 2. O roșie sherry. Șuncă stisi. Salam chorizo. Ceva cașcaval Hochland. Pâine toast. O cină perfectă. Păcat că e frig afară și nu prea putem sta la aer.
Bună dimineața, dragilor! Ziua a doua. Da, o nouă zi. Astăzi cât e? De 29 decembrie. Suntem tot aici pe cheile Tureni. Ne-am trezit, ați văzut că ne-am spălat pe dinți, am mâncat ceva afară, vreo minus 4 grade. Uitați aici, ora 9:50 și minus 4 grade afară. Totul e înghețat. Deci probabil că pe la vreo 6 dimineața ar fi fost și vreo minus 5, minus 6. Și am pornit spre Turda. Vom merge la Zireto, a doua mea cafenea preferată. Să bem o cafea, un ceai. Deci, buy me a coffee, cumpărați-mi o cafea dacă doriți. M-am belit gâtul. Ieri cred că cum am umblat și pe jos un pic și... Am băut apă rece. Și... Da, asta e. Uite că am dat de asfalt. Da, da. Deci n-am avut mult, vreo 500 de metri am avut pe drumul ăla. Și până la cafenea sunt vreo 7 km de aici. Între timp am dat drumul și la încărcătorul pe alternatorul mașinii. Am avut dimineața 38%. Uite că deja am 51%. I-am dat să încarce cu 500 de W. Na, dragilor, am ajuns în Turda, doar că am trecut de Zireto pentru că nu aveam loc de parcare. În poză erau chiar în față, dar se pare că au modernizat centrul și nu mai loc de parcare. Așa că... Nu știu unde găsim, că uite deja de cât timp ne învârtim pe aici. Da, ca să lăsăm dubița, să venim să luăm o cafă și e și o farmacie deschisă, Catena, aici pe centru, să luăm ceva pentru gât. Merem cât merem și venim tot centrul înapoi, n-avem ce face. Uite aici undeva pe dreapta încep deja parcările, poate avem noroc să punem undeva. Gata, am luat-o la pas, am lăsat dubița acolo. Nu prea găsești nimic aici, ne-am învârtit de vreo 2 ori. Acum totul e ok. Lumea merge la biserică, e duminică dimineața. Și noi mergem la cafea. Mai ales acolo în sat, cum se numit oare satul? Ceva cu Corbești sau nu? Nu. În fine, de unde am ieșit? Copăcel. Copăceni. Copăceni, da. Acolo să vezi toate doamnele în vârstă cum se pregăteau dimineața. Da, e fain, frig. Ce fain e. Da, e plăcut. Uite că Iasmina urmează și ea. Doamnele și domnii care merg să pregătesc. Cu farmacia am terminat. Ce avem acolo? Calmotusin și ceva paracetamol. În caz de ceva, să avem. Dar deocamdată nu luăm numai... Că, din păcate, am uitat medicamentele acasă. Na, nu ne-am gândit că că eu numai ce am forocit, ați văzut în tura trecută. Și am zis că nu mai au babe, că am terminat, nu mai am nimic. Și uite că am inhalat rece, am făcut iarăcea și iară ne râcâie. Frumos centru făcut aici. Da. Chiar interesant. Dar n-am mai fost niciodată aici. Frumos. Uite și Zireto în față. Se vede că e duminică dimineața și minus 4 grade, nu prea sunt cumetă lumea. Se plimbe foarte mult. Uite că ajungem la cafenea în 100 de metri. Ce fain e decorat. Plin înăuntru. Uite-mă că ziceam că nu iasă lumea duminică dimineața, da? De că e lume înăuntru. Și verdictul final? Da, e bună cafa și la Turda, adică Zireto e bun și la Turda. Perfect. Mergem înapoi la mașinuță, așa încet o plimbare de vreo 3-400 de metri. Da. Și după aia mergem să căutăm un loc unde să stăm. Ca să fim mai pe relax. Dragilor, tura 2. Ne-am înregistrat? Da. La valiera pornită. Am ajuns la locul nostru de campare, Băile Turda. Exact, la periferia Turdei și suntem lângă un strand. Exact. Băile Turda, nu? Exact. Dar... Și vrem să facem o baie, Aha. dar așa cu gândul numai.
Cu mine. Am parcat dubița aici pe pavaj. E dita mai parcarea. Uitați cât e de frumos. Da, e ceață, minus 3,5 grade afară. Chiar în spatele nostru acolo se află strandul propriu-zis. Nu știu cât vedeți că e ceață. Acum mă gândeam dacă să ridic drona sau nu, dar nu cred că se vede mare lucru. Și acolo, după gardă, avem 3 pisicuțe care tot au primit de mâncare, că au venit 2 mașini. Exact. Aici e acum o mașinuță faină parcată care a dat de mâncare la pisicuțe. Aici avem Și- o pădure. Aici, da. E un parc așa. Da. Foarte fain. Vine lumea pe jos, se plimbă. Am pe minusul ăsta nu prea e mare lucru ce să faci. Și eu numai ce mi-am dat jos căciula că am fost înăuntru mașină, mi-am pregătit deja ceaiul. Am mai lăsat mașina pornită câteva minute să mi se încarce 100% EcoFlow. Mi-au mers la încărcătorul pe alternatorul mașinii. I-am dat acum 600 de W din maximul de 800. Asta e fain. O las să meargă jumătate de oră, 40 minute și se încarcă înapoi. Noi cred că Încheiem astăzi. Da, cred că o să încheiem primele 2 zile aici, iar mâine o să ne vedem la Salina Turda. Eu nu știu sincer dacă am mai fost acolo, s-ar putea pe vremuri, acum vreo 14-15 ani, chiar când am început cu motociclele alea prin 2007, 2008, 2009 pe acolo. Dar nu mai sigur știu. n-am fost. Înainte să fie făcut așa fain. Țin minte că am fost într-o salină, știu că era mare, dar nu mai știu, probabil că Salina Turda. Dar vrem să o vedem acum, renovată și făcută faină. Iar eu o să mă pun să editez, mă duc în mașină că avem căldură, editez clipul de ieri și de azi, o să fac un singur episod și bineînțeles că după aia mă pun să mai lucru la evenimentele mele. Le-am luat un hard extern să mai înaintăm și cu alea, că chiar dacă scopul principal a fost să plecăm de acasă, să mă recreez un pic, să nu mai am treabă cu editările alea, dar n-am cum. Așteaptă oamenii după evenimente și trebuie să le predăm. Dragilor, dacă v-a plăcut, nu uitați să ne dați un like, comment, subscribe și cumpărați-mi o cafea ca să-mi treacă gâtul. Exact. Mie numai ce mi-a trecut și m-a luat iară. Da, asta e. Asta e iarna. Da. Ziceam, e foarte faină zona, ne-ar fi plăcut să ne plimbăm un pic, dar cu minus 3,5 grade parcă nu prea îți vine să te plimbi prea mult. Mergem în mașină și ne relaxăm. Exact. Ciao, ne vedem mâine la Salina. Ciao, ciao, ciao.